Suprafața de 2,5 hectare pusă la dispoziție de un puternic investitor în agricultură se află pe un câmp între rondul de la Hanului Țintă și pădurea Spătaru. În ședința de ieri a Consiliului Local Municipal a fost dezbătut proiectul privind semnarea parteneriatului între Primăria Buzău și Fundația Umanitară Agroinvest pentru construirea unui complex de sănătate care să includă un spital municipal. Unii dintre consilierii din opoziție au vrut să se asigure că, din toată această colaborare, municipalitatea nu va avea de pierdut. Țin să vă reamintesc că în cazul în care nu executăm la timp toate obiectivele sau întârziem în cei 7 ani de zile, atât terenul cât și toată investiția făcută pe acel teren va trece către această fundație. De aceea am rugămintea că atunci când veți începe investiția, să vă asigurați, da, domnule primar, că veți avea timpul și banii necesari, pentru că am mai avut un proiect care trebuia să desfășoare în 3 ani de zile și am pierdut terenul și acum așteptăm după guvern să ne dea din nou terenul pentru cimitir. Repet, să vă asigurați că aveți toate sursele de finanțare, da, și timpul necesar pentru a duce aceste obiective, pentru că astfel putem pierde absolut toată investiția. De cealaltă parte, edilul șef a precizat că nu va exista pericolul ca proiectul să nu aibă finanțare. În primul rând, chestia absolut extraordinară. Am vorbit cu dumnealui dimineață, nici nu vrea să-și facă reclamă pe chestia asta. E un tip extraordinar. E de 30 de ani în România, cetățean român, studie aici, doctorat aici, soție româncă, 2 copii. Vine din tot sufletul așa să rămână ceva. E de 30 de ani la Buzău și probabil cel mai mare, cea mai importantă firmă din sud-estul României pe partea de agricultură. Ideea este următoare. Omul este foarte deschis și acel teren îi revine numai dacă în 7 ani nu se construiește absolut nimic. Nu îi revine dacă se construiește ceva acolo. Nici n-ai cum. N-ai cum să prevezi așa ceva. Să faci un grafic pe sumele cu care ar trebui să vină este și prea devreme. Pentru că, în primul rând, îți trebuie acest studiu de fezabilitate, să vedem ce sume sunt acolo. Bineînțeles, avem posibilitatea, dacă vom reuși să obținem bani europeni sau alte sume, să investim, dar omul a spus, domnule, atâta timp cât eu am pus bani deoparte și o să mai pun, aș vrea să nu implicăm primăria și să vin cu bani privați. Unde mai găsești un asemenea nebun în ziua de azi, nebun frumos, cum să spun așa? Înainte de vot, spiritele s-au încins în momentul în care consilierul Constantin Florescu de la PMP, fost PSD, a precizat că ar trebui analizate și alte locații pentru ridicarea unui spital municipal. A urmat un nou schimb de replici dure între fostul președinte al Tribunalului Buzău și șeful Palatului Comunal. E singura soluție ca să facem un spital municipal, această donație și această contribuție personală? Dacă aveți dumneavoastră vreun teren, că aveți salariu mare, pensie mare, vreau să ne donați un teren. Nu, eu vorbesc foarte serios, lăsați glumele astea. Foarte serios, criticați-o treabă. Eu am în declarație de avere mai multe decât aveți dumneavoastră. Votați împotrivă, oricum, ca de obicei nu avem nicio problemă. Primăria are. Am văzut cu ce vă ocupați în acest oraș, în acest Consiliu. Eu mă refer la interesul cetățenilor. Mă refer la interesul cetățeanului, trebuie să avem un spital municipal și un centru de sănătate la Buzău și îl vom avea chiar dacă acest Florescu nu dorește așa ceva. Cine a spus că nu dorește? Am spus eu că nu doresc? Vreau proiecte care să fie realizabile. Există terenuri, inclusiv acel teren unde ați vrut să faceți, probabil că i-ați păcălit pe izraelieni, ați vrut să faceți campusul post-universitar și mai este un teren pe Colonel Buzoianu, unde a avut sediu primării, poliția locală, care se pretează. Domnule consilier, trebuie să ai acces la drumuri, trebuie să poți să fie aproape de București pentru intervenții. Îi puneți în vedere să mă lase să-mi termin discuția, că îl deranjează, îi dați dreptul la replică. Da? Deci există terenuri în municipiul Buzău, există proiecte la Ministerul Sănătății gata, făcute pentru orice populație și pe care pot fi implementate rapid în 2 ani de zile. Asta este o gogoriță propagandistică pe care o veți folosi 7 ani de zile că vreți să faceți la buzoieni spital. Domnul Florescu, permiteți-mi, domnule președinte, bateți câmpii ca de obicei. Buzău merge înainte și fără tâmpeniile care le spuneți de fiecare dată. Mulțumesc.
Mulțumim pentru că... să vă cer scuze de atitudinea asta, că totuși... Scuze față de Buzoieni, că am putut să am o asemenea ieșire, dar de 6 ani de zile bate scâmpii. Scuzele cu toate că mi-e foarte greu să accept un primar care e cercetat pentru spălare de bani și nu vrea să discute pe tema asta. Mulțumim. Vă rog să votăm. Votați, vă rog. În cele din urmă, proiectul de hotărâre a fost votat de majoritatea aleșilor din mini-parlamentul local.